bun, acesta este un prim episod de Shadowfire 2 pe Devil Sun. Și celălalt este Shadow, de unde fel. Celălalt nu puteam să-l punem că copilul nostru Era prea lung. Da, că... A fost respins la video. Da. Că Devil Sun... Scuzați că am șters videoclipul cu Five Nights at Freddy că nu era așa bun. Da, era prostie. Și nu mă tot murea aici. Ăla era nașpa. O să facem unul nou mai fain. Da. Oricum eu la 4 ca noapte. Ești bun. Da, e așa greu. Deja la 2 noaptea te sperie. Uite, dacă nu știți despre ce e vorba în jocul ăsta, eu sunt războinic al umbrei, Shadow. Tot numele. Aici este templul de antrenament. Să vedeți, dacă eu sunt Shadow, eu sunt și eu sunt umbră. Deși Aici eu este ninja. da? Aici este lumea n-am. Sunt mai multe acte. Da. Actul unui Hero Reborn. Aici este Tournament, Links, Duel și Survival. Da. Și la Links, apropo, uite, am Easy. Da, stai pe Informație. Links. Pe Links e ăsta, un musculos, deci să vedeți dacă vă jucați pe Shadowfire 2, ăla albastru, nu verde. Atunci aveți riscul ăla musculosul la primul boss, că ăla, dacă te nimerește bine, cu 2 lovituri te omoară. Aveți riscul ăla, că ăla Avem un magazin de arme. Eu de singura noastră, dar până să-am destul de gemuri, o să-mi iau Katana. Aici am armuri, dar tot eu cu gemuri și cu astea. Niște căști, na. faci tu gem. Ranged weapons și magic, na. Aici avem niște chestii cu mișcări speciale, na. Aici pot să dau show-uri, vezi? Aici am un premii că primesc tot unul sau mai multe gemuri. Și aici habar am fi postit, dar n-a fost. Hai să vă arăt, oameni buni, cum se învinge un bodyguard. Un pariu călbat. Da, și eu am șos la ăsta, la... Un pariu călbat. Da, da, șos la fata asta, dar eu eram... Tu trebuie să nu mă crezi, mă crezi călbat. Nu. Nu. Că nici eu n-ai... Ce-mi dai dacă îl bat? Nu știu. Ce-mi dai, zi? Mâine. Îmi dai un leu? Ce? Îmi dai un leu dacă îl bat. Via familie. Da. Mâine, da, atunci mâine ne jucăm orice ce vrei tu. Atunci o Batman. Ce? Uite. Am crezut că ne jucăm de Batman. Uai, bate, pe căcatul, bate. Dar crezi că tu să te joci ce zic eu, așa că mai bine nu ai ține cu mine. Da, bine, țin cu tine. Îl baci. Eu am crezut că cu alte ăsta faci, dar cu ăsta e musculosul ăla și cu ăsta nu-i greu să miști pe oameni. Să vedeți și eu am un musculos, că și eu am Shadowfire 2 albastru ca și... Nu albastru, mă, nu există albastru și nu știu ce. E albastru, dacă te uiți la joc e albastru. Dar e și verde Shadowfire 2. Da, dar nu că s-o actualiză așa mult mai este verde. Am crezut că mai nu. Stai, ăla... O bat, vezi că trebuie să te joci ce zic eu. Bă, nu. Am zis că țin cu tine. Și tot ne jucăm ce zic eu. Ne jucăm ce zic eu. Și ce vrei să ne jucăm? O să mă gândesc. Muță din ăla cu reguli. Da, cred. Înțelegeți ce muță e? Muță, că dacă te prinde un muță, atunci trebuie să număr până la 10 și numai după ăla poți să prinde. Nu câți bani am. Oameni și după ăla... Îmi cumpăr eu ceva. Și după ăla, pe topogan n-ai voie să urci pe scări. Ai voie să urci pe scări, dar n-ai voie să te dai jos de pe scări, numai pe topogan. Am o stare. No, și celălalt regulă... și n-ai voie să treci de trotuar. Să vedeți, asta e... Ninja Sword. Ninja Sword. Cât costă gemurile astea? Dacă suntem la Minecraft.
Oameni buni să mai facă chestii. Azi intrăm la tournament. Aici. Pentru mine e hard. Dar mă descurc la hard. Omul ăsta. El zic ăsta furiosul. Ce că furiosul? Dar haide ușor să-l îmbingi. Asta îi zic furiosul. Vedem-l. Deci furiosul e ușor ca să-l îmbingi. Eu deja m-am luptat cu prostul ăsta. Dar tu n-ai fost încă la tournament. La al doua parte cu el. A doua parte cu el e foarte grea, că este prima parte care e ușoră. Na, hai mă! Abdomenie. Cică e ușor. E unul la turnament, o fată care în poza așa că linge sabia. Am făcut mișcarea mea preferată. Asta e super. Bă, cum eu? El, nu eu. El, nu eu. Nu eu. L-ai emis? Încă nu. Dai. Mișcarea cobra. Îmi pare că nu l-am emis. Îmi pare că nu sunt. Hai vreau 100 de lei. Îmi dau niște nadi. Bă, oameni buni, noi mâncăm un biscuit și Devi s-a scuipat tableta cu biscuiți. Să vedeți ce porculeț îi. Mai zile prietenul mei asta că dacă îți zici prietenul meu asta e cred că te bat. Ce crezi, porculeț? Dacă zici tu prietenul meu asta, cred că te bat, mă, că e țin cu mine. Na, mă! Nu, doamne. Iată-te. Nu. Așa. Și că nu, așa. Pentru că ziceai să te bată, Nu vreau să-l bat, nu, dar... Hai, mișcarea cobra. Hai, nu cu cobra n-aibă. Nu mai jucam videoclipul. Nu mă joc, nu mă nicăieri să nu mă joc. Ai zis naiba. Wow. Hai să nu mai înjur. Cică. Și că eu să nu înjur. Tu numai videourile alea ștergi în care nu înjur. În prima video de Minecraft pe care am vrut să punem, numai a fost prea lung, să vedeți că tu înjurai copilul ăsta e bun, bă. Și că nu e adevărat. Bine că l-ai șters, dacă l-ai punea, ar vedea oamenii că putea înjura. Dar lasă. Na, e greu. Nu greu, Fac greu. survival. Nu mai faci survival. E greu. Au mă, eu asta zic pirațelul. Ei, piratul. Ce mai faci piratul? Au mă, piratul. Fii bun, piratul. Că te pun la colț. Ai, l-ai umis. Tu l-ai... Cine l-a umis? Tu? Eu, da. Oh, man! Mascatul. Mascatul? Hei, mascatul, ce mai faci? Hai, învinge mascatul. Mascatul! Mascatul Nu scăpa mascat! Au mascatul! I-ai dat în picior. Mascatul! I-am dat head hit și încă un head hit. Și-a murit. Văd ce era tare. Bă, copile. La jocul. Opa! No, cu katana. Vede centura. Eu așa zic, centuratul. Cu katana te lovește, bă. Bă, mi-a dat șoc. Lasă No. să te bat cu pumnii. Ce? Ia un pumn și un pumn. Au! Am ce? Hai să încerc. Ia și un pumn și încă un pumn. Ia un pumn. Pumn. Numai pumn îți dau. Pumn, pumn, pumn. Hai, ia încă un pumn. Pumn. Și picior. Nu mă spui ca copile. Picior. Picior. Pumn. Ce am spus? Picior. Dai șoc. Agresiv, e agresiv. Asta e agresiv, mă. Ce ai mă cu agresivitatea? Eu. Hai să ne batem. I-am dat una la agresiv. Hai, mă. Așa. Așa se bate un agresiv. Așa. Așa se bate un agresiv. Așa. Au. Așa se
batem agresiv. Așa. Hai mă, încoace să le arăt abonaților cum să batem. Abonaților. Faci tu babonați? Agresiv. Am spus abonați. Ăsta lungim ușor. Asta e cel mai... Nu știe multe. Nu-i deștept ăsta. Da, și uitați ce haină are, doamne fel. E ca și un director. Să zic, președintele României. Da, cum a Turciei. Bă, poate se uite. Ți-am dat șoc, nu dai cu pumnul. Nu dai cu pumnul, nici cu piciorul. Nu dai cu pumnul, că eu am armă. Nu dai cu pumnul. Nu-mi dai cu pumnul, nici cu piciorul. Au! Nu-mi dai cu pumnul, că ți-am dat șoc. Au, mă! Cum, doamne, se joacă jocul ăsta? Apropo, jocul ăsta mi-a dat ideea de să filmez Gabriel Haller. Ce Gabriel Haller? Un coleg. Da, bă, tu ai mai zis colegile tale, dar nu a zis niciun Haller sau... Ce? Cum e numele? Te-am uitat. Hai, mă! Au! Eu pierd. Dar de ce tu ai arme foarte tare? Astea nu știu ce au. Bă, ce? Unde intru eu? Nu, să nu mi se vadă aplicații de repede și din... Nu vreau să mi se vadă aplicațiile. Să se vadă cu cine vorbesc eu pe Messenger. Vladimir, Da? mai știi cu microfonul? Da! Că zicem noi, avem voce de copil, dar numai din cauza microfonului. Dar nici nu avem microfon. Nu știu ce, dar așa și că avem microfon. Bă! Ce vrei? Am pierdut. Și faci tu că ai 34 de ani. 34 de ani și tu faci video Minecraft. Am cer. Da. Un om Ce de... avem noi aici? Bă, cât e ceasul? Asta e o prostie. Hai să-l învăț minte pe Furiosul. Numai 6. Hai să-l învăț minte pe Furiosul Că ăsta. furios? Hai la furios. Hai de Furiosul, că sunt Shadow și te bat. Da, să vezi, mă, să nu te pui cu mine că te-am bat. De chiar deci am făcut karate, deci pot să-l bat. Aia! Mă! Nu știu învățat mai decât acești 7 ani de acasă. O stat acasă 10 ani. Ai fost la școală, băiatul. Băiatul? Ce că e băiat, o să ție băiat. Ai fost la școală, ha? Nu, nu am fost. Păi de-aia știi să te uiți așa bine. Dacă ar fi la școală, atunci ar învăța ca să nu te pui cu Shadow. Eu sunt Shadow, apropo în joc. Da, bă, nu, mă. Și oricum, nu mai iau după Corin, dacă nici mie nu-mi place să dau nume cum îi cheamă pe ei de fapt din joc. Deci Shadow o să fie de fapt John. Ce bine, mulțumesc. John, nu-l învinge nimeni pe John. Atunci ar trebui să scrie acolo John. Nu învins nimeni pe John. Acum l-a învins cineva pe John. Uite, în loc de Shadow Fai, tu scrii John Fai. John Fai. Nimeni nu învinge pe John. John e cel mai tare din pacare. Ăsta e John, cel mai tare. Pe care imediat îl omoară. Nimeni nu-l bate pe John. Nimeni nu-l bate pe John. Încă două lovituri și Decât pe omoară. John pe voi. Am pierdut. Bă, cât mai e din video? 1 minut. Așa rapid merge minutul. Un minut? Nu pot să vorbesc. Minutul. O oră. Ce că o oră? Nu văd. Ce? Da, oameni buni. Sper că o să fie episodul de Super 2. Da, se poate că David Sarian și o să fie prost. Data viitoare, data viitoare John o să vă uimească. Bine, Da. pa! Ciao. El era Shadow, eu de Wilson. Ciao!